Ia o foaie de hârtie pătrată și îndoi-o pe diagonală. Apoi îndoi această parte astfel. Această parte care se deschide ar trebui să fie la bază. Îndoi acest capăt aici, astfel. Repetă pentru cealaltă parte. Îndoi această parte în jos, astfel, lăsând puțin spațiu aici. Fă exact același lucru pe cealaltă parte. Totul trebuie să fie simetric. Luând o singură frunză, îndoi acest punct sub linia orizontală centrală, urmărind între timp de-a lungul liniei verticale centrale, astfel. Repetă acest procedeu a doua oară, dar îndoi această parte ușor deasupra, lăsând puțin spațiu între cele două. Odată ce ai această formă, întoarce origamiul pe cealaltă față și îndoi această parte aproape de linia de mijloc. Lasă puțin spațiu și încearcă să păstrezi îndoiturile cât de paralele posibil. Repetă acest proces pentru cealaltă parte. Baza greierului tău este finalizată.